Mai dă-te în pula mea. Băi, flăcoșilor, m-am făcut cu Bigfoot și mi-a rămas pula în cur. Am nevoie de cineva să-mi sufle în sfârc ca să-mi iasă. Bă, dacă mă ajutați, vă dau monstru de pulă. Ai geniune! Sog pula la boscheta. În pizda, mă, de ce le leac ninfoman? Nord, sud, est, către mama pizda! Bun venit în casa urgiilor. Ultima dată când a fost aici a fost violată cu o lopată. Ai de pizda ta, am ieși la bani pizda, mătie. Bă, băți, hai să căutăm coaiele de aur. Slăbăzește-mă pe față! Mi-a pierdut pizda, aoleu, unde ești? Parcă ești o pulă cu cap de ompă. Uite o greblă, cred că mă satisface o jumătate de oră. Se pare că grebla s-a cam excitat. Bă, aseară am fost la un concurs de futut și mi-a dat cadou o brujbă. O ce, mă? O brujbă! Futui prucea măsă. Scooby, tu îi dai limbi în pizda lui Velma și Shaggy mă fut în gură pe mine. Dar eu vreau muie de la Shaggy. După aceasta o să găsim mormântul coaielor blestemate. Fugi, că vrei să ne violeze cu brujba! Stai liniștită, vin eu să-l fut. Sugător de pulă 5300X? Asta nici n-a apărut pe piață. Vreau să mă fut în cur. Eram sigur, sugător de pulă 4500X. Eu sunt în talpă, cum te prinde, cum te fute. Mă lasă 5 minute, iar te prinde, iar te fute. Ai, tu erai când credeam și eu că e sugător de pulă. Vrei să mă ridic cur? Hai să ne futem în cutia poștală. Dă like sau te fut în cor.